tagul meu sunt Zgreu 6 Film Skyblock, salut. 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 Uite, eu sunt Texan. Ne-a schimbat skin-ul. Și numele. Nu mai dau. Da. Hai să stăm copacul. Ok. Hai să spargem ăsta, lemnul. Deci acum avem încă un, cum să spunem noi, o parteneră de filmat. Da, eu. Zi salut. Am 7, salut. Hai că eu mă apuc să fac. Fă și bagă tot ce ai la tine. Păi avem chestul ăla de acolo. Da, avem ce să băgați acolo tot. Dar stai că eu vreau să-mi fac un târnăcop. Sună unul pe Skype. Dă-i, Da, lasă acum că filmez. lasă-l. Da. Hai că eu iau de ăsta lemn, piatră și fac un de ăla. Am mai filmat cu Zigreu. În sfârșit. Da, exact. Lol. Bă, sper că o să facem mai multe live-uri acum că suntem mai mulți și mai mult panoramă. Să facem live? Nu știu, depinde, că nu o să avem, când ajungem la 50 de abonați facem live. Ok. Da, câți abonați aveți? 15. M-am plictisit să tot sparg așa. Păi am eu lemn mult. Băi, Păi, voi nu dați-mi spargeți, las că sparg eu. Cum se făcea ăla chestia aia în care se dădea așa ciudat? Generator Dă-mi de mie. cobblestone. Da, Dacă îl fac eu. Și dă și fă. fă tu. Îl fac eu? Da. Da, eu sparg lemn. Bă, stați, Unde mă. ia încoa? Ia-mă Ia. încoa de aici. Am nevoie de gheață și de... Așa, bun. Și vrei să mai spargi aici unul? Bă, spargeți aici, mă. Gata, uite. Cine se ocupă de spargerea lemnului? Deci, Nimeni. stai puțin să pun aici. Hai că eu iau lemn, ok? Cu toporul. Așa, aici pune... Ce ai făcut, mă? Stai. Stai, mă. Stai, mă. Vezi? Ce e asta? Ascultă ceva, stai. Stai, dă-ți-vă un pic. Bă, mă, apasă un click pe ăsta. Click stânga. De ce? Că-ți dă lava înapoi. Stai că eu am pus. Cu ce? Cu... Așa. Și Nu, ce bug. Dacă nu-i m-ați bag, zis- așa ai făcut să... Ce-am făcut? Așa Mai ai am făcut să Stai că am eu o idee. Ce idee? Stai că pun eu la vădate. Stai, mă, leacă, că nu trebuie așa făcută. Dă-te mă să pun din Și ăsta. așa, aici pune apa. Aici pune apa. Aici. Câte like-uri să Aici. strângem? Nu știu, 2. Așa. Gata. Și, Am spargem aici. Minează, Dă-te și hai. acum cineva stă aici și minează. Eu. ok. Stai acolo și minează. Și noi, hai să nivelăm asta. Bă! Se strică, nu-i bun. Oh my god. E ceva greșit. Bă, nu mai am lava. What the fuck? Ah. Uite-mă acolo. Păi, Cine da, are nevoie? Bă, am o idee. Dă-te. Dă-că ce. Am un stack de lemn, cine vrea Dă-te, lemn? mă. Mie. Bă! Așa, și fă unul aici, stai mă, că am o idee. Și aici pune mapă. Nu lasă, bă, dă-te. Stai. Fă tu. Am început cam prost. Deci noi trebuie să punem... Dă-te. Bă, dă-te. Hai, Dă-te aici, pune mapa. pune. Uite așa. Stai mă, că toți. Așa, în sfârșit merge. Băi, mergea. Nu sparge nimic, sparge aici jos. Sparge aici jos cu un pickaxe-ul. Nu, ce Unde? faci tu, Ana? Aici jos. Unde dau eu click, aici. Ăsta? Da. Așa, și acum începe ăsta. Acum Și începe. dacă nu merge? Merge. Dar nu se face. A, se face. Ați văzut, mă. Dă-te, mă. N-am pișat. Dă-te că sparg eu. Click. A! Dar live-ul, dacă îl facem de o oră. Sau 2. Da, depinde. Eu deja de 5 ori Jucăm de toate. Și survival Dacă- și chestii. Dacă până atunci poate îți dau și Five Nights at Freddy's. Nu mersi, eu mă piși pe mine la propriu. Bă, Păi nu jura! atunci, dacă o fi filmez eu, dacă o să fac, să-mi dai ăla. Hai să nu, bă. Dă-te, mă. Poate Vezi, că să nu cazi. poate cad ca atunci, când Păi mi-ai nu dat... nu mai sunt pe acolo, că ăsta e ultimul bloc. Nu contează. Și ăsta pe care îl sape acum e ultimul. Ba nu, mai este unul. Da, sapă-l pe ăla. Dacă îl dau pe ăsta. Pe sapă-l, vezi să nu cazi.
Și ce fac cu cobblestone-ul? Ajutor! Facem Ce? Ajutor! Dă pun, bă, nu. Stai, am o idee. Sparge aici să ies. Dar ce-ai făcut? Am nevoie. Pune-te jos, hai, sari. Ce bă? Bă, De ce? am o idee, luați de aici. Că te salvez eu. Bă, luați de aici. Bă, ce faci, mă? Dă-te, mă. Luați de aici lemnul. Bă! Băi, că eu voiam să te împing să primești un hit să sari. Nu! Bă, dădeți-vă, luați, dădeți-vă și luați toți lemnul, că eu mă... Uite, te salvez eu. Hai. Nu! Te salvez eu. Luați toate astea! Luați-mă, mă! Luați-le de acolo! Dă-mă tâpă la mine. Și acum... Apa. Ce idiotă e. Nu, păi eu am dat toate itemele. Mă rog, puteți da imediat tâpă la mine, dar mă rog. Da, comoream. La bala, portocala, cine mi-a furat banana? Dar cum dau, mă, slash is? Ține, bă, ăsta, Scrie ține slash lemn. home. Ține cobblestone. Mie-mi trebuie mâncare sau mor. Bă, unde lemnul? L-a spus aici? Da, vezi că tot aici. Îmi trebuie mâncare. Păi lasă toate itemele în cer și sari. Voi. Dă-te, mă, e de asta. Minecraft. Ala, bala. Dacă minez eu. Hai să îndreptăm și noi aici. Dați tupă accept. De ce? Păi scrie is home. Is home. Ok, stai. Bă, eu s-a Dă-te. Era să fic. Stai. Bă, m-am blocat. Stai, is home. Gata. Și acum noi ce facem? Nu știu. Dă-te. Dă-te, mă! Ok, hai. Să-mi fac și un pickaxe. Pickaxe. Picax. Pic. Dic. Ce fum aici? Cine eu? Nu. Asta ce face, mai? Vrea să ia copacul sau ceva. Caut mere. Sparg să pice mere în copac. Bă, mai luați lemnul ăsta de aici. Dar ce copac mare ne dă la început să moar mama. Dar am văzut când Zuza Andrei a făcut mapa asta. Dă-te că, bă, avem un sapling să plantăm. Păi plantează la aici. Undeva pe... Dă să-mi fac Da. și mie un toporel. Toporel, mătutel. Și-au două bese de aici. Toporaș, drăgălaș. Toporaș, drăgălaș. Dă-te că eu pun aici. S-ar putea să cazi. S-ar putea să nu mai poți coboră de acolo, măi, Ana. Cum, domne, să nu pot. Mă rog, uite, poc. Hai, găgăuță. Și acum Nu iarul. mai spargi. Ok, bine. Asta. Dar chiar mai este bugul ăla cu care stai așa? Nu cred. Avem voie să dăm unul în altul. Da. Facem PvP! Facem un PvP. Nu facem PvP. Ba, facem PvP. Hai, ne aruncăm toate itemele. Ne punem toate itemele în cer și facem un mic PvP. Dar fără... Ajutor! Și hai, PvP, Dați-mă de aici! PvP. Dar fără hack, n-ai hack, ok? Scoate pe asta de aici. Am Stai. v-am blocat. Ieși. PvP, Stai, mă, să PvP. pun blocul ăsta. Nu mai dați! PvP. Pa. Bă, nu mai dați! Bă. Pa. Poc. Pa. Da. Hai, urică de le urmă. Bă, nu mai dați așa ca proștii. Ok, hai. Acum și tu vrei trăie să mori. Lasă-l. Dar du-te în... Dă-i în ea, dă-i. Că nu mai are, nu cred că mai are mult. Bă! Dă-i în ea. Băi. Și acum încă una. A murit. S-a aruncat cam... Oh, sparge ăsta lemnul. Stai, bă, nu mai da, că ești... O... Bă, dai cu pickaxe-ul. Păi spart tu pe asta. Dă-i în ăsta. Am spart ceva, dar lasă. Mă, gata cu joc. Bă, gata.
Gata, mă! Oh! Parcă suntem niște copii mici. Eu? Din aia de 2 ani. Și tu la fel. Păi noi măcar facem ceva. Ne Vă distrăm. bateți. Vă bat? Hai, le batem cu pickaxe-ul. Și... Mai da, stai că am diamant. Nu mai da! Oh. Bine, noi ne distrăm, tu nu te distrezi. Stai mă că am pickaxe la mine. Da, bine, stai să-mi fac și eu ceva. Știi, acum scoate o din aia de Diamond cu 75, îi dă un ashbag. Am. Păi asta e hacker! Bă, hacker la orizont! Știu, are Chi Laura. Dar acum nu mi le-am activat, aveam târnăcopuri. Ue. Stai, hop, să facem Mersi. ca lumea. Ai, nu mai da. Ba dau. Nu mai da. Aha, ca să dai tu. Păi nu mai da tu. Păi nu mai da, gata, hopa. Mai da. Ba da. Nu. Hai că mi-activez Laura, gata, mi l-am activat. Deci tu vrei bani, ok? Dar tu ești ceva, nu știu. Da, am și un cont cu... Hai să... Nu mai da, da. Aruncă pe aia. Tu, Ia unde dați-mi e piche. fi? Nu mai da, gata, fără PvP, hop, că dezactivez PvP. Hai, dă. Bă, dar voi jucați și voi Skyblock ceva. Bine, pe ce să faci? Că tu faci toată treaba. Da chiar. Noi să stăm și să dansăm aici. Bă, uite și tu ce nesimțit ești. Tu zici să nu mai dau. Uite-te gata. cum dă. Gata, nu Da, mai și da, tu că am groapă. iteme. Și tu groapă. Nu mai da că am iteme, nu mai da mă că am de iteme. Dă-te pe. Gata, să le ții. Să le ții la tine. Wow, foarte multe iteme avea. Și hai acum fără PvP. Și noi ce facem? Bă, dar nu mai construi. Stai mă, că te ajut eu. Eu lo solo. Mă duc eu sus să fac ceva. Tăiesc, mă, cu ciopis, copac. Nu mai da, mă! Ai picat? Da. Doamne. Nu Dă-i, mă, is home. Păi n-am putut acum. Ah! Iar m-am blocat. Pentru că ai văzut așa nesimțit să-ți dau o floare. Gata, Nu mă. mai da. Și acum ce facem? Acum stăm și așteptăm să muncească mai... Bă, scuze. Așteptăm să muncească mai mult Diamond. Am ceva. 1, 2, 3, fugă după ei. 1, 2, 3, mâine... Am un pepene și-l voi mânca. Nu-l mănâncă ca să-l plantăm. Cum îl plantăm? Îl Plantă facem semințe. pepenele, Îl facem gata, au semințe. crescut. Deci care se mai bate, îl bate eu pe el. Îl facem semințe. L-am mâncat. Deci care se... Poate l-ai mâncat. L-am mâncat. Mă. Cine dă? El. Dă aia. Nu da! Dar nu mai da tu. Nu mai dați în mine, că Dar nu mai dați nici în mai am o inimă. Eu mai am jumate. Bă, acum pare eu că acum dă cineva în mine, că mai am o inimă. Și eu mai am una. Și eu mai am una. Gata, fără PvP. Timp. Vreau să tai Asta copac. fugă. Și Da? acum noi ce facem? A furat tot. Lasă. Fură. Bă, tu ce furi? Nu fur. Ba da, furi. Vreau să-mi fac o sabie. Uite câte chestii avea. Fură. Ia tot la tine, ca să nu mai fugă. Așa. Am un măr. Uite-o. Un măr. Gata, No. fără PvP, hopa, gata. Dar nu mai fura.
N-am furat, numai m-ați omorât și avea multe la mine. Păi, dacă furi. Gata, nu mai facem PvP. Hai să facem și noi ceva. Ce? Zic eu ce imediat. Ciopliți copacul. Cioplește. Uite, că ca se... Să plâng. S-a plâng. Nu și ce facem? Stați puțin, bă. Stai să fac Când ceva. pui, dar când pui film, când postezi asta pe YouTube? El postează după ce terminăm video. Bă, lăsați-te aici că mă sinucid. Mă, și găleata unde-i? Ai murit. Ce-i cu Mă, pietrișul? și găleata unde-i? Găleata nu știu, e aici. A luat-o cineva. Păi e Nu trebuie mi-e găleata. Aaa. Eu n-am nimic în inventar. Omorâți-mă dacă nu mă credeți. N-am nimic. Eu nu nimic, am doar astea. Trebuie să fac și eu datorile. Eu, solo, pamă. Da, aici. Hai să ciopățim copacul. Ok, stai să iau un topor. Avem nevoie de gard? Nu știu. Da, ca să nu cădem. Click, gata. Ia gardul ca să ne facem și o casă în episodul următor. Nu, în episodul următor nivelăm, facem tot frumos și în episodul viitor, nu, în episodul 4, nu știu, ne facem casă. În episodul 3, bă. Aba nu 4, că am mai făcut un episod. Când eram doar eu. Aveți îngrășământ să punem pe copaci. Nu. Bă, dar câți oameni, bă, și cum o să ne întâlnim noi Stați bă, toți că trei poate într-o există zi? iron prin asta mică. Stap un pic, ok? Da, chiar nu s-ar putea să existe. Stai să mă arunc eu să văd că există. Nu Da. cred că există. Nu îi. Ar trebui să facem generator dintr ăla de minereu, dar voi ați aruncat găleata. Dar cum se făcea? Pui apă și lavă fix lângă, știi? Și unde spargi blocul, se fac minereu și cobblestone și stone, știi? Păi dar cine arunca găleata? Păi nu știu. Păi eu nu am și Când nici n-am făcut vrut. PvP. Nu cred că e fier pe mapa asta. Hai să iau Nu e iron. Nu, i-am căutat noi. Mă ajutați, vă rog, să ies. Stai că... Hai, intră. Eu fac o casă sub pământ. Așteaptă-mă, așteaptă-mă să ies și eu. Help me, că n-am topor. Ajutați-mă să ies. De fapt, n-ai că ești. Bă, m-ați blocat aici. Hai, ieși, stai. Dar ce-i cu macul ăsta? Păi, nu știu, să-l plantăm, nu știu ce să facem cu el. L-am pus pe jos. Și cred că încheiem episodul sau mai încolo. Da. Hai Ok? să mai stăm un pic. Hai să mai stăm un pic la episod. Eu fac o casă sub pământ. Și când îl postezi, azi sau mâine? Cred că azi. Dacă nu știți când filmăm, noi de obicei filmăm, cred că Am vineri. luat foc. Pardon. Cred că filmăm Scoți, de mă! obicei vinerea, nu? Eu am luat foc. De obicei noi filmăm vinerea, nu? Nu știu, dar... Bă! Ce faceți, mă? De ce? Bă, aveam chestii la mine. Le-am prins eu. Și cum? Bă, ce ați făcut? Nu știu ce am făcut eu, că am stricat tot ăsta. Așa? Aici nu... Da, așa. Gata, Dă-te. las, continuați voi. Gata, așa-i. Dă-te, mă! Băi! Bă! Ce Nu, idiot. Doamne, cum am spus Poate să ne de distrăm! Nu mi-am hai. Bă! Și pe sfârșit, nu facem PvP. Ei, căcat. Hai, facem PvP pe sfârșit, așa. Bine! Dar fără săbi, fără săbi. Fără săbi. Hai să facem Zătule! noi timp contra asta. Hai să facem noi timp contra asta. Stați, stați un pic. lopata înapoi! Ia-ți lopata înapoi. Și hai să facem noi timp contra asta. Ei, căcat. Dă-i! Da. Băi, nu, parcă făceam timp. Păi și tu mai omorât. Păi eu n-am vrut să dau timp. Ia ți temele înapoi. Dă-mi unde-i mă alea.
Unde mă lopata, sabia? Am luat-o eu, am luat-o eu. Deci dacă mai dau unul în minte, Da, mi-a sabia! skill-ul. Mai da, nu mai da, hopa! Că am dat cu pumnul, gata. Că aveai lopată. No, hai, facem un PvP fără nimic. Nu mă, dă-ți. Nu vrea PvP. Bine, atunci eu fac cu el. Hai, 3. Stai să-mi iau și eu PvP. ceva, stai să-mi iau și eu ceva. Eu mi-au sabie, atâta. Și eu stai să-mi fac una. Fără hack. Fără hack. Păi el nici n-are hack. Doar tu ai. 3, Doi. 2. Asta e hacker, am văzut s-a teleportat. Hă! Ba, nu m-am teleportat. Ai, nu. Dă-i, unde o fi? Chilauga, mă! Luați astea, că aveam sabie. Le-am luat. Hai și gata, fără PvP, asta a fost ultimul. Așa de sfârșit. O, bine. Salut. Pa. Hai, bă, hopa, stai să facem și noi un pâins când ai să-l pun pe YouTube. Stai, Bam. bă, nu mai da ca să facem pâins. Hai, toți stai lângă mine. Stați Ești puțin. mă încoa. Dar să-mi zici și mie cum te cheamă pe YouTube. Ți-am scris că Skype. Bă, hai încoa. Ah. Ah, ok. Țineți o sabie, țineți o sabie toți. Uite acolo o sabie. O iau eu. Bă, luați sabie toți. Dă și mie. Toți. Ține. Hai facem noi un pâins, când stai să... F2. Da. Ok, și cam a fost cu episodul de azi, nu uitați să dați like, subscribe, comment, ne vedem în episodul. Pa!